Spuneți-ne despre obiceiurile de nuntă de la dumneavoastră. Eu știu că nunta ține mai mult ca la noi, la dumneavoastră. Să o iau întâi cu Ziua Internațională a Românilor, pentru că a fost prima întrebare. Da. În 23 mai, în fiecare an, a românii de pretutindeni, din țară și de peste țară, știm cu siguranță că în acea zi este ziua noastră, așa, și la aceeași oră, în toate localitățile și în toate orașele din țară și de peste țară unde sunt români, se sărbătorește această zi. Cu alai, cu cântec, cu voie bună, sărbătoare și așa mai departe. Apoi, la Constanța, spun ce am făcut eu sâmbătă. Așa. Am sărbătorit într-un mod foarte frumos și foarte plăcut Ziua Națională, în fața cazinoului din Mamaia. Mulți dintre dumneavoastră știu, da? Mamaia și cazinoul cu fântânile acelea extraordinare. Acolo s-au adunat o mare de armâni și o mare de români și chiar străini au fost, turiști veniți pe litoral, da? Și am avut un spectacol foarte frumos de 3 ore care nu se mai termina de cântat, de jucat și de voie bună. Interviuri, televiziuni. Și foarte știți dumneavoastră frumos, cum se procedează în asemenea cu grătărele, ocazii. cu mici, cu astea, sigur că da, sigur, la final da? și cu, sigur, gustările necesare, da. Cu spectacol mare, cu halai, mare spectacol, da. Spuneți-ne obiceiurile noastre la... Păi, pe vremuri, acum la oraș sunt tradițiile, le păstrăm, însă nu în aceeași măsură ca în anii copilăriei mele, de exemplu. Pentru că acum nu mai este timp, viața este așa cum este. Însă, nunta la noi și acum începe de joi seară. Așa. Cu aluatul care se face, aluatul însemnând maiaua, aceea din care se face pâine. Deci este o tradiție unde participă rudele cele mai apropiate și acest obicei este înrădăcinat la noi și se ține numai de către fete tinere, necăsătorite. Numai ele au dreptul să participe. Se face maiaua, se face aluatul pentru presupusa pâine pentru nuntă, dar noi știm că acum se cumpără pâinea, însă obiceiul nu trebuie lăsat și noi nu l-am lăsat, din fericire pentru noi, și ținem foarte mult la el. După care se acoperă cu o danteluță, ceva foarte frumos, și fetele, domnișoarele, în jurul vasului în care s-a conceput maiaua, cântă și dansează. Noi, cei mai în vârstă, cântăm cântece tradiționale și la final se pun acolo simbolic niște bani. Fiecare rudă, începând cu tatăl miresei, am înțeles.